pentru mine la 20 de ani și pentru toate fetele de 20 sau 30 de ani care vor să facă acest pas, ce pot să-mi spun și să le spun este să închizi ochii, să-ți astupi urechile și să-ți urmărești propriile obiective. Pentru că dacă stai să te uiți la fiecare misogin care te insultă, la fiecare voce care te judecă și te analizează pentru că arăți într-un fel sau te uiți într-un fel, nu o să ajungi niciodată o să-ți atingi propriile scopuri. E o vorbă, cine se oprește la fiecare câine care latră, nu mai ajunge la destinație. Bine v-am regăsit la podcastul Unde sunt femeile? Where are the women? Sunt Laura Albu, președinta România Women's Lobby și am marea plăcere să o am astăzi alături de mine pe senatoarea Victoria Stoiciu, membră în Comisia Parlamentului România împotriva violenței domestice și în Comisia Antitrafic. Astăzi însă vom încerca să descălcim puțin care este rețeta pentru femeile care doresc și pot să ocupe un loc la masa politicii românești. Și o să începem cu întrebarea de bază. De ce trebuie în anul 2026 încă să punem întrebarea unde sunt femeile de la masa decizională din România, Victoria? E o întrebare legitimă în condițiile în care de aproximativ 10 ani reprezentarea politică a femeilor în România stagnează. Am avut o creștere și trebuie să recunoaștem și lucrurile bune. Mie îmi place să mă uit și la progrese, pentru că dacă vedem doar partea goală a paharului, ne descurajăm. Am avut o creștere începând cu 1990 până prin 2016 a reprezentării femeilor în Parlament. Era în jur de 5% la începutul anilor 90, s-a ajuns la aproape 20% în 2016 și de atunci iată stagnăm. Da? Nivelul de reprezentare al femeilor nu a mai crescut și suntem în continuare, în ciuda acestor progrese, la coada clasamentului Uniunii Europene în ceea ce privește reprezentarea femeilor în politică și nu doar dacă ne comparăm cu Uniunea Europeană. Eu sunt din Republica Moldova și e suficient să mă uit la mine acasă și să văd că avem 40% dintre femei, dintre membrele Parlamentului sunt femei. Da, și noi ne uităm cu mare interes la toate modelele care funcționează, iar Republica Moldova e unul dintre modelele noastre, visele noastre de aspirație, pentru că discutam cu colegele din Republica Moldova și mi-au explicat că, dincolo de leadership-ul feminin, evident, faptul că ai o președintă vizionară, că ai foarte multe femei care sunt alături în această implementare a politicilor. Un lucru care le-a ajutat, mi-a explicat, este faptul că Republica Moldova are o singură cameră în Parlament. Astfel încât atunci când o lege trece. Aici, în România, din păcate, și în toate țările, nu neapărat în toate, dar în foarte multe țări cu sistem bicameral, ce se întâmplă și cred că ați experimentat direct acest lucru, este faptul că o lege, și noi ne uităm acum de mulți ani, România Women's Lobby tot face această campanie 50-50, avem nevoie de sistemul ZIP, avem nevoie de femei pe locuri eligibile și tot ce se întâmplă este că o lege trece de o cameră și apoi este blocată în cealaltă. Și noi căutăm soluții. Care ar fi ideal soluțiile pe care le vedeți sau credeți că ar putea fi implementate în România? Nu cred că bicameralismul este o problemă. Faptul că trece de o cameră arată tocmai și se blochează la a doua, arată pur și simplu lipsa voinței politice. Este trecută de prima cameră dintr-un motiv foarte simplu. Pentru că la prima cameră sesizată există un termen stabilit prin lege de 45 de zile, maxim 60. Mai mult, dacă
nu este adoptată în acest termen, trece oricum tacit. Deci, de prima cameră, tot timpul trebuie să treacă tacit sau prin vot. Faptul că la a doua cameră se blochează denotă pur și simplu lipsă de voință politică și asta este marea problemă, nici într-un caz bicameralism, este lipsa de voință politică de a veni cu modificări legislative care să susțină și să încurajeze în mod real participarea femeilor în politică. Soluția este foarte simplă, nu am inventat-o eu, au practicat-o, au pus-o în aplicare alte state care au avut și-au dorit să crească reprezentarea femeilor, și anume cotele de gen. Dar cote de gen, sigur, fermoar, nu punem 30 sau 40% femei la coada listei, pentru că nu am rezolvat nimic și astăzi sunt o mulțime de femei, dacă ne uităm pe liste undeva pe locuri neeligibile. Deci soluția este foarte, foarte simplă. Este vorba de cote de gen pentru a încuraja reprezentarea politică. Dar nu doar asta, pentru că dacă intrăm în profunzimea problemei, vedem că, de fapt, dincolo de această chestiune, există niște obstacole structurale pentru care femeile se implică mai puțin și nu doar în politică, la masa deciziilor, că e vorba de funcții de decizie în, nu știu, instituțiile publice unde lucrează sau companii private, este pentru că sunt împovărate cu acel rol tradițional de îngrijitoare, dubla zi de muncă, munca invizibilă, care practic le împiedică să-și asume responsabilități. Un bărbat care are o ședință la ora 9 seara nu-și pune problema cine hrănește copiii, cine culcă copiii și așa mai departe. Sau pleacă în deplasare 3 zile, nu-și pune problema cine îi duce la grădiniță, la școală. O femeie care este nevoită să aibă o ședință la ora 9 seara, își pune aceste întrebări și de multe ori nu are soluții. Întâmplător, sunt foarte multe state care au reușit să găsească, totdeauna egalitatea de gen e legată de tocmai capacitatea femeilor de a participa și împărțirea rolurilor, existența unor servicii de îngrijire pentru copii, pentru persoanele pe care de obicei tot femeile le au în îngrijire. De aceea, probabil că și politicile pe care le propun femeile politiciane ar ajuta și ar aduce mai multe femei, pentru că atunci, dacă vii cu o soluție de acest gen în care poți să ai alternative pentru creșterea copiilor, să ai locuri în care poți să-i lași, e mult mai simplu. Dar probabil că un alt factor care îl vedem și voiam să discutăm puțin despre el era și misoginismul, patriarhatul acesta profund în care suntem înconjurate în fiecare zi atacurile pe care o femeie care fie că ocupă un loc de decizie, fie că nu-l ocupă, le are în fiecare zi. Care au fost și care sunt rețetele Victoria Stoiciu să reziste în acest mediu? Este și asta o problemă, într-adevăr, și una serioasă, pentru că o femeie care este prezentă în spațiu public este mult mai supusă diferitelor atacuri și insulte decât un bărbat. Corpul unui bărbat nu este niciodată analizat, dacă e gras, dacă e slab, are burtă, cum s-a îmbrăcat, ce geantă avea și așa mai departe. O femeie este analizată din cap până în picioare și judecată și uneori ridiculizată legat strict de aspectul ei, ignorându-se restul, ca și cum nu ar fi o ființă cu capacități depline, se limitează atacurile la fizic și am văzut asta în cazul diverselor femei politiciane în funcții importante, da? Chiar poze care au fost deformate și atacuri strict legate de aspectul fizic. Și atunci acest lucru face mult mai dificil pentru o femeie. Te gândești, și eu m-am gândit, recunosc, te gândești de 2 ori dacă vrei asta, dacă merită, dacă poți să o duci, pentru că nu este ușor. În momentul în care, și pentru că suntem mai puține, în momentul în care urci pe această scenă a politicii, devii țintă. Într-un mod care este nedrept, care este părtinitor, misogin și așa mai departe. Ați văzut sau credeți că există șanse să existe o solidaritate între femei intrapartinică? Eu recunosc că am fost foarte încântată de modelul Comisiei din Parlament împotriva violenței, pentru că am văzut după ani și ani de zile la aceeași masă
femeile care trec peste diferențele de platformă, poate și de opinii personale, dar pun la masă faptul că violența împotriva femeilor e o problemă comună și au reușite, după reușite, adică am o mare entuziasm pentru această comisie și sper să reușească. E un model. Aveți poate și alte modele în care această solidaritate între femeile din diverse partide s-a manifestat sau se manifestă? Se manifestă inclusiv din punctul meu de vedere și declarațiile publice atunci când o femeie este atacată, o femeie din alt partid, chiar dacă partidele sunt la cuțite, este important ca celelalte femei să se solidarizeze. De exemplu, am avut poziții publice de fiecare dată când a fost atacată Oana Țoiu de către Mihai Neamțu, Oana Gheorghiu de către Becali și așa mai departe. Nu am un inventar, dar încerc în măsura posibilului, pentru că uneori îmi scapă. Sunt tot felul de lucruri care se întâmplă, deci nu pot să spun că sunt un fel de gardian la fiecare. Dar în măsura în care ajung la mine aceste informații și e un scandal public, cred că este foarte important să ne solidarizăm și să spunem, dincolo de interesele noastre de partid, stop, până aici, așa ceva este inacceptabil, să taxăm comportamentele nedorite. Eu cred în solidaritatea feminină, pentru că noi, fiecare dintre noi, suntem minoritare în propriile partide și singurul mod de a ne promova agenda și de a obține mai multe drepturi este să colaborăm noi între noi. Pentru că în momentul în care colaborăm noi între noi și reprezentăm o forță, altfel te percep și bărbații din propriul partid. Pentru că ești deja un număr mult mai mare și o voce. De ce credeți că a reușit modelul specific pentru că v-ați născut în Republica Moldova? De ce credeți că a reușit modelul feminist de promovare a femeilor în politică acolo? Asta e o întrebare. Republica Moldova are, din multe puncte de vedere, era și este în continuare în urma României, în ceea ce privește nivelul de dezvoltare economică și așa mai departe. Dar în această chestiune punctuală a drepturilor femeii și a egalității dintre femei și bărbate, a egalității de gen, totdeauna a fost cu un pas înainte. Eu țin minte șocul pe care l-am avut în momentul în care am venit în 97 să studiez în România. Am fost bursiera statului român, era acel program prin care au reușit foarte mulți studenți din Republica Moldova să își facă un drum în viață. Făcusem un an la Chișinău, făcusem liceul acolo. Și pentru mine a fost șocant să văd misoginismul din societatea românească prin raportare cu ce aveam în Republica Moldova. De la percepțiile acestea mici, de exemplu, bancurile cu blonde, care nu există în Republica Moldova, femeia văzută ca o chestie decorativă. Există și acolo un soi de, dacă pot să-i spun, misoginism, în sensul că se punea mai de mult, foarte mult accent pe femeia mamă, rolul tradițional, femeia mamă îngrijitoare, profesionistă și mamă. Era un model foarte promovat de propaganda sovietică, nu doar în Republica Moldova, dar femeia obiect de decor, cum am văzut aici, nu am cunoscut așa ceva. Pentru mine a fost ceva nou și a fost un șoc. Am luptat ani de zile pentru că m-am simțit timorată de această percepție care ți se întoarce. Te uiți în celălalt ca într-o oglindă și vezi în ochii lui, în privirea lui, în propria ta proiecție. Altfel, trebuie să ne uităm, nu e vorba doar de acel 40% femei în Parlament. Republica Moldova a avut un premier femeie mult timp în urmă, acum 12 ani, nu mai știu exact. A avut femeie președinte la al doilea mandat, deci este vorba pur și simplu de niște norme sociale care sunt mai puțin misogine. Ne pregătim de alegeri, oricât de anticipate sau neanticipate vor fi, și ca să putem să avem atât în consilii locale cât și în Parlament mai multe femei, este necesară schimbarea legii electorale în sistemul acesta de ZIP sau cote sau
avem vreo soluție, avem vreo... Noi, societatea civilă, face orice să sprijinim parlamentarii să ducem mai departe orice propunere de lege care ar susține acest model. Ce soluții avem? Există proiecte de lege în Camera Deputaților. Am organizat în cadrul Comisiei România fără violență, cea pe care ați menționat-o dumneavoastră și unde sunt secretar. Am organizat o dezbatere în luna mai, dacă țin minte bine, pe acest subiect, unde am invitat reprezentanții ai guvernului, ai mediului academic, al societății civile. Ne-am gândit dacă este cazul să venim cu o nouă propunere care să fie un copy-paste a celei vechi, dar, sincer, nu cred că este cazul, pentru că, cum spuneam la început, e vorba de o voință politică care nu există și lucru care ne-ar ajuta și am făcut un apel toate membrele comisiei în acea întâlnire este presiunea dinspre societatea civilă. Celălalt proiect de lege care a trecut legat de prevenirea și combaterea femicidului, forma în care a trecut, forma finală, nu ar fi fost niciodată, dar niciodată posibilă, dacă nu exista acea presiune uriașă din rândul societății civile și al mass media. Deci am fi putut să facem ceva, dar probabil că era o mică completare la codul penal, 2 paragrafe cel mult. Niciodată în forma actuală, pentru că a existat rezistență, au existat voci care s-au opus, dar pentru că presiunea era atât de mare, legea a trecut și a trecut cu un număr impresionant de voturi. Da, doar că, într-adevăr, miza pentru publicul larg și de aceea și media a avut un rol foarte mare este că femeile erau ucise și sunt ucise în continuare. Atunci când încerci să lupți pentru mai multe femei în politică, lumea zice, nu prea. Adică începem să facem, să schimbăm puțin viziuni, mentalități care, din păcate, sunt acolo. Noi vom face tot ce ne stă în putință să susținem aceste dezbateri. Am trimis recent și o scrisoare către Parlament în care am solicitat informații cu privire la stadiul în care se află aceste legi și de ce nu se întâmplă nimic. Dar de multe ori nici vocea noastră nu este suficientă. Continuăm și ca să nu, cum spuneați, să nu rămânem în zona aceea doar a criticii, ci a speranțelor. Dacă ne uităm la Victoria Stoiciu, când avea 20 de ani și se gândea dacă să intre sau să nu intre în viața politică, ce ați spune acelei tinere de atunci să facă ca să nu renunțe când vede misoginism, toxicitate? Cum putem să o încurajăm să vină și să aducă și alte colege și prietene alături de ea? Pentru mine, la 20 de ani și pentru toate fetele de 20 sau 30 de ani care vor să facă acest pas, ce pot să-mi spun și să le spun este să închizi ochii, să-ți astupi urechile și să-ți urmărești propriile obiective. Pentru că dacă stai să te uiți la fiecare misogin care te insultă, la fiecare voce care te judecă și te analizează pentru că arăți într-un fel sau te uiți într-un fel, nu o să ajungi niciodată să-ți atingi propriile scopuri. E o vorbă, cine se oprește la fiecare câine care latră, nu mai ajunge la destinație și asta încerc să fac. Mărturisesc că nu e foarte simplu, pentru că vezi comentariile pe Facebook, primești SMS-uri, că numerele sunt, sau SMS-uri, mesaje pe WhatsApp, numărul unei persoane publice e și el adesea public, dar pur și simplu trebuie să le ignori și să te gândești la ceea ce ai tu de făcut și ce urmărești. Și, bineînțeles, să te înconjori de oameni care cred în tine și în care crezi și tu, pentru că mesajul meu ca politician este că un politician singur, fără cei din societate, nu poate să schimbe foarte, foarte multe. Sigur că ai o putere care e mai mare decât a unui cetățean obișnuit, pentru că ai drept de inițiativă legislativă și așa mai departe. Dacă să produci schimbări, e nevoie să fii conectat la
cetățeni, la oamenii din societate, pentru că de-aia se cheamă democrație reprezentativă. Nu suntem noi de capul nostru, reprezentăm vocea unor cetățeni și cu cât mai multe vocile pe care le reprezinți, cu atât mai mare forța pe care o ai. Victoria, mulțumim foarte mult! Ați fost la un nou episod din podcastul Unde sunt femeile? Sunt Laura Albu de la România Women's Lobby și vă așteptăm în episodul următor.